mă atingi că mă doare. Ia dă-mi cu telecomanda. Ce se mai întâmplă oare? Eu iubesc televiziunea, că văd știrile din sport, văd cum vine viitura, văd pe Michael Jackson mort, văd cum se izbesc copiii cu mașini din copac, polițai zvârlind cașcheta, interlop și când pac-pac. Pe alt post la declarație era domnul doctor și omul știe niște operații care nivelează omul. Uite un post cu fete goale. Mamă, să mă însor cu care? Cu Alina lui Plugaru, dar nu-mi trebuie plug mai mare. Sau cu Săxi Brăileanca, da? Nu știe ca să sape, poate cu eleva porno, dar e minoră, fac păcate. Cine mi-a împușcat mai mult? Care babă mi-a făcut blestemația. De ce te-a mâncat, mămică limba? Să mă naște în România. Cine mi-a împușcat mai mult sacare? Care babă mi-a făcut blestemația. De ce te-a mâncat, mămică limba? Să mă naște în România. Da, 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 da. Să mă naște în România. Da, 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 da. Să mă naște în România. Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul, străbat la trap dintr-un cap în altul. Mi-am tunat căruța și am transformat-o în Lamborghini Gallardo. Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul, am cu mine pe cu mătru și cu natul. Mi-am vopsit căruța și am transformat-o în Lamborghini Gallardo. Cu faitonul eu îmi caut o femeie să mă însor. Știu cum să face când celulă, am avut televizor. Am văzut cum se iubește bombonelul cu mătușa. Cum în fiecare miercuri huidu pupă găinușa. Poporul vrea să vadă circ, la noapte nimeni n-o să doarmă. Cu OTV-ul face rating, cu divorțul lui Prigoană. Și cetățanca Bahmuțanca îl face de rușini. În direct să afli țara că n-o prigonit-o bine. Întotdeauna e vina noastră, niciodată a muierii. Revenim după reclame cu crima din primăverii. Într-o zi l-a sfințit șoarecele a îndrăznit și-a intrat în cortița în odei la Romanița. Da motan aviator, l-a încolțit în dormitor și gelos l-a împușcat, dragi copii, direct în cap. Romanița bucuroasă că s-a terminat cu bine, se pupa într-o zi cu altul. Nu cu mine, nu cu mine! Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul, străbat la trap dintr-un cap în altul. Mi-am tunat căruța și am transformat-o în Lamborghini Gallardo. Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul, am cu mine pe cu mătru și cu natul. Mi-am vopsit căruța și am transformat-o în Lamborghini Gallardo. Eu dacă eram oportunist, mă însuram cu un fotbalist care are bani și are vile și se tunde la stilist. Dar mi-a răspuns un spaniol când l-am sunat pe Adi Mutu. Era socru și-o zis că dacă mă prinde rupi gâtul. Tu ești frumoasă și creață, nu mai ai deloc mătreață. Hai să facem o iubire ca Monica și cu Iri. Să ne filmăm cum mâncăm și ce frumos te speli pe dinți. Să-ți filmezi bejula ca să vadă ai tăi părinți. Că pe petalii eu te țin și lângă mine vreau să stai, ca să te apleci, ca să mă pup și să ne... Mioriță laie, plângi în odaie, că Petrică fără frică o fugit cu altă oaie. Petrică roman, cel mai bun cioban, stă acum cu o mână într-o altă lână. Ține minte trei cuvinte de la Baciu Moldovan. Nu contează frumusețea, un cioban e tot cioban. Nu căta iubiri perfecte ca Nenelu și cu Nina, care se pupau ca chiorii când partidul lua lumina. Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul, străbat la trap dintr-un cap în altul. Mi-am tunat căruța și am transformat-o în Lamborghini Gallardo. Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul,
Ia ce mereu un picior în gură. Ce faci? Ar mereu un picior în gură. M-am născut în Rusia, probabil mă cheamă Boris. În loc de biberon dădeam cu piciorul ca Chuck Norris. Ești ghinionist, ai deasupra ta norul. Porcisme și pe mână să dau palme cu piciorul. Te-am văzut pe stradă parcă puțin mai de mult. Și de atunci mă bânt eu un gând și de fel nu mi-a trecut. Oricine ai fi tu, pe mine mă doare fix în pulă. Scopul meu în viață e să-ți dau ție cu piciorul în gură. Când vrei să-ți mânci supa, picioare îți dau cu suta. Când îmi spui ceva urât mie, picioare îți dau 1000. Băieți cu o robâșniță să zic mă trăgună. Fii atent pe asta, numesc săritura lovitură. Degeaba te-ai ascuns, nu ai pe cine să minți. Mă ascund în cadă și-ți dau cu piciorul când te speli pe dinți. Dacă fut un picior în șine, n-o să mai vezi tren. Sincer meriți din plin ce urmează pe refren. Când te trezești dimineața, șpoc picior în gură. Șpoc picior în gură, șpoc picior în gură. Îți mai place viața, șpoc picior în gură. Șpoc picior în gură, șpoc picior în gură. Când te trezești dimineața, șpoc picior în gură. Șpoc picior în gură, șpoc picior în gură. Îți mai place viața, șpoc picior în gură. Șpoc picior în gură, șpoc picior în gură. Te rog să-mi confirm dacă ți-o plăcut prestația. Îți dau un picior în coaie, de-ți omor generația. Îs periculos, îs și puțin gras. Pui genunchiere în cap că-ți dau cu piciorul în nas. Poți să chem neveste, mătuși și poți chema unchi. Mă doare fix în pulă, eu-ți dau cu piciorul în genunchi. Îți sparg cu piciorul toți pereții, tu rămâi cu nuca. Nu te uita la cer că vine moartea de deasupra. Despre picior în gură facem documentar în 2 părți. Despre picior în gură pot să scriu chiar și 3 cărți. Îi pe viață și pe moarte, nu-i joacă între frați. Îți dau cu picior în gură de marți până marți. Nu mai fugi de mine că nu mai are nicio vrajă. Mergi la mare, vin cu tine ce-ți dau cu piciorul în plajă. Și hai să-ți mai zic un secret, frățioare. Degeaba te ferești tu de primul că am 2 picioare. Când te trezești dimineața, șpoc picior în gură. Șpoc picior în gură, șpoc picior în gură. Îți mai place viața, șpoc picior în gură. Șpoc picior în gură, șpoc picior în gură. Când te trezești dimineața, șpoc picior în gură. Șpoc picior în gură, șpoc picior în gură. Îți mai place viața, șpoc picior în gură. Șpoc picior în gură, șpoc picior în gură.